Nasul, Gata. ia-ți nasul din telefon. Da, vaselina asta nu știu ce face. N-auzi? Lili, nu te du aproape, că n-ai vestă. Păi dă el din Da, și față. Dacă nu mi-e frig. Am venit cu telefonul în față. Da, poate să ia cu el în bot. Hai, cine vorbește? Hai, hai. Păi mai chinui și eu aici. Auzi? Asta e meseria, spune ei. Nu? Cifrele vorbesc. Da, da, da. Canalul ăsta pe timpul weekendului e bine, pescare amator. Da? Ține și pește și... E un loc de relaxare așa.